Haideți să vă arăt salata preferată a familiei noastre. Avem nevoie de 200 de grame de șuncă afumată. O tăiem. Iată așa tăiem în lung. Așa turnăm în bol. Avem nevoie de 3 ouă și le tăiem tot așa în lung. Iată așa. Tăiem 200 de grame de cașcaval. Tot așa în lung. Așa, adăugăm cașcavalul peste ou și șuncă. Avem nevoie de jumate de ardei capia. Iată așa tăiem în lung. Turnăm în bol și ardeiul și tăiem castraveții așa în lung, subțirel și așa. Adăugăm sare la dorință și piper negru, tot la dorință. Maionez. Și amestecăm totul împreună. Iată cam așa arată. Foarte simplu, ușor se pregătește și gustoasă. Multă mare la toată lumea, vă doresc o zi frumoasă tuturor, pupici! La revedere!